Recording has been started. Gameplay. Mi-a trimis pe WhatsApp. We are doing progress. Să chipune și tu. Faceți cabine. Andrei schimbă. Așa. Așa. Băi, să facem parcurul așa. Haide. Nu pot să mai sar. Ai finish. Nu pot să mai sar. Zuckerberg. Saki n-are autoclicker, mă. Haideți să bacon ăsta. Haideți să bacon ăsta. Bă, haideți să bacon ăsta. Zuaho, săracul. Păi, au sărit 4 pe el. Să moară. Hai după moară. Mă duc la pește. Bă, da, ăsta are wifi la lângă noi. Hai, dă-i la pește, dă-i la pește. Eu nu văd niciun pește, dai partea a patra. Gata, bă, închide filmarea. Trimite-mi pe WhatsApp. Eu mă duc